nu pentru a mă lăuda cu mine, ci pentru a vă aduce așa la cunoștință ce m-a făcut să iubesc atât România și Roșia Montană. Sunt cetățean de onoare al unui oraș sud-corean numit Suwon, înfrățit cu Cluj-Napoca. Am cântat... Sunteți primii cărora îi mărturisesc asta și tremur de emoție. Am fost în Coreea de Sud 7 ani de zile, am cântat într-o orchestră sinfonică și în Japonia, în Osaka, 3 ani. Ce am învățat acolo a fost un cult, pot să spun, pentru disciplină, pentru iubirea de țară. M-a impresionat foarte mult cum își respectă natura, ce curaj civic au să exprime ceea ce... Mi-e foarte greu să spun în cuvinte. Ceea ce simt și ceea ce fac dânsii ca țara să arate protejată. Este datoria noastră nu